Salut, noi suntem Slackers, iar data aceasta vom prezenta cum să descărcăm datele de pe un site de prognoză meteo și să le punem într-un tabel Excel. Intrăm pe www.underground.com, iar în partea dreaptă la Search Location scriem portul care ne interesează, de exemplu Constanța. La această secțiune alegem butonul History, iar la History avem sub Change the Weather History Date, avem Daily, Weekly, Monthly and Custom. Alegem Custom și selectăm un an întreg, de pe 1 ianuarie 2013, doar un exemplu, până pe 31 decembrie 2013. Îi dăm Get History. Ne ducem în josul paginii. Și aici observăm un buton Comma Delimited File. Apăsăm pe el și acestea sunt datele pe un an întreg, prognoza meteo. Mergem pe desktop, deschidem un fișier Notepad, puteți scrie absolut ce vreți, noi am pus portul și anul, să nu le confundăm, îi dăm Paste, Ctrl V sau click dreapta Paste și salvăm bineînțeles fișierul. Deschidem fișierul Excel, fișier pe care îl găsiți pe www.slackers.ro. Acesta este site-ul unde ne puteți urmări. Deschidem fișierul. File. Open. Selectăm unde am salvat fișierul, în cazul nostru pe desktop. Dăm All Files sau Text Files, dăm Open, alegem Comma, Next și bineînțeles Year, Month, Day. Dăm Finish și aceste date ni s-au pus automat într-un tabel. Îi dăm Copy, intrăm în fișierul nostru Excel, îi dăm Paste, Paste Special, astfel am introdus datele în primul port. După cum puteți observa, dacă intrați în final, datele pentru anul 2013, valoarea maximă și minimă au fost automat introduse. Scriem portul de unde am downloadat datele. Acesta a fost un exemplu, noi am downloadat date pentru 3 porturi și astfel arată un Excel complet cu factorii hidrometeorologici pe o durată de 4 ani. Dacă v-a plăcut video-ul, vă rog să ne susțineți, dați un like, un subscribe, bineînțeles, să distribuiți fișierul pentru a ajuta cât mai multe persoane. Vă mulțumim!